Dacian Ciolo, lecție pentru Viorica Dencil, de ce nu trebuie să citească de pe foi. Fostul premier Dacian Ciolo îi transmite un mesaj dur actualului premier Viorica Dencil prin care îi explic ce nu poate citi de pe foi, în scaunul de la Palatul Victoria, asta pentru ce oamenii așteaptă de la ea asumarea ei decizie. Eu cu Dna. Dencil nu am discutat de când a fost numit premier. Îmi rezerv opinia, din respect pentru dânsa, acum am cunoscut-o înainte să fie prim-ministru. Eu acolo am cunoscut-o ca o femeie decent, la locul ei, care încerca să fac ceea ce poate cu cunotinile ei. Nu știu care au fost motivele numirii ei și motivele pentru care a acceptat. Mi se pare puțin bizar asumarea acestei pozii de premier de către cei trei. De la Grindeanu. Sigur, nu am avut ocazia să fiu prim-ministru al unui partid având în spate un partid, a ce mă feresc să comentez. Când ești premier, tu îmi asumi niște lucruri, ai partid, guvern, majoritate, dar fiecare are locul lui în societate și în procesul decizional. Ca premier tu îmi asumi, nu președintele partidului. După ce ai fost numit, ca putere executivă, tu îmi asumi. Am impresia, nu știu în ce măsură acești premieri chiar au avut libertatea politică să îi asume ei ca persoane, ce sunt premieri. Îmi pui semnatura, conduci un guvern. Tu vorbești în numele RI, nu poți citi de pe hârtie ce spun alii, a declarat Dacian Ciolo, în direct la DGFM, în emisiunea Oameni de Colegie.